Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine. Ok. A apărut aici prima carte, Cavalerul de bâte. Ok. La baza pachetului avem 5 de spade, Regele de spade, 7 de bâte. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Văd aici un personaj mai dușmănos din fire, mai rațional, mai răzbunător. E un personaj care consideră că îi se face o nedreptate. Poate să fie vorba și despre o persoană care se află într-un compromis sau cineva care pur și simplu își urmărește propriul interes. Ce văd aici e un moment în care, uite, e ca și cum ceva pare nedrept, ceva pare să nu fie corect dintr-un anumit punct de vedere. Poate unii sunteți într-un moment în care vă dați seama cine este acest rege de spade și cu siguranță luați atitudine. În plan personal avem Cavalerul de bâte. Vorbeam despre faptul că în acest moment văd o perioadă în care ești foarte curajos sau foarte curajoasă, ai foarte multă inspirație. E o perioadă în care parcă te simți aici pasionat de ceva sau de cineva anume. Unii poate aveți legătură cu un personaj căruia îi place să trăiască viața intens. E un personaj căruia îi place foarte mult să acționeze. Acestui om îi place foarte mult să se bucure de viață. Îi place foarte mult să trăiască momentul. Apoi avem 3 de spade. Aici, uite, o persoană care trădează. Da. Acum, cavalerul ăsta de bâte nu e cineva pe care te poți baza, da? Că e o persoană care zice că face și după aia se răzgândește, sau e vorba de o persoană care se aprinde și se stinge la fel de repede. Văd o dezamăgire, o problemă. Uite, cineva se simte dezamăgit, cineva se simte alungat, lăsat deoparte. Da? Poate să fie un personaj care se simte în așa fel. Hai să vedem ce e cu acest cavaler de bâte. Ce e cu el? Avem 8 de monede. Da? Deci, e ca și cum aici văd un foarte mare entuziasm în legătură cu o construcție. E ca și cum vrei să construiești ceva, vrei să repari ceva. Poate să fie și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe detalii, te concentrezi foarte mult pe ceva anume ce ai de făcut. Ia să vedem. Și avem spânzuratul și cavalerul de bâte. Da, o conexiune cu zodia pești. Fie vorba de cineva care are o problemă de sănătate, fie vorba de o persoană căruia parcă, nu știu, i-a pierit cheful de viață. E cineva care nu prea știe ce își dorește, nu prea știe ce să facă. Hai să vedem 3 de spade. Trei de spade a venit clarificat cu steaua și îndrăgostiții. Deci parcă e cineva aici care își dorește prea mult. Mai poate să însemne și un adevăr aici care se află legat de o relație. Pentru unii văd o legătură cu zodia Gemeni, zodia Vărsător. Poate și o veste pe care o primești în zona de online. Da? Poate e o veste legată de un adevăr, poate e o veste legată de un cuplu important din viața ta. Zece de monede. Da? Poate ceva legat de familia ta sau poate ceva legat de un grup de oameni din care faci parte. Oricum ar fi, eu văd aici o persoană care, repet, e oarecum tristă. Mai vreau o carte. Avem Marele Preot, o conexiune cu zodia Taur, zodia stabilității. Da? Poate să fie și o veste care apare de la un părinte sau de la o persoană pe care o respecti foarte mult. E cineva care, repet, poate avea probleme în dragoste sau pentru unii poate chiar să fie vorba despre ceva ce nu vă place și atunci a hotărât să mergeți pe cont propriu. E ca și cum nu ești de acord aici cu un prieten, cu cineva, cu ceva anume.
Apoi avem aici 2 de spade. Simt eu o discuție în secret pe care o ai cu cineva. Poate să fie și un moment în care simți nevoia să nu vorbești foarte mult despre proiectele tale, despre ceea ce vrei să faci. 2 de spade poate să însemne și o persoană care are de luat o decizie și nu știe ce să facă. Da? Avem ermitul, o conexiune cu zodia Fecioară. În curând, ce văd aici e faptul că vei intra în contact cu o persoană foarte matură. Este o persoană foarte înțeleaptă, cineva care se concentrează mult pe detalii, dar poate să fie și o veste importantă pe care o primești și care îți aduce liniștea. Hai să vedem 2 de spade. Regele de bâte, 10 de cupe. Ok. O legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Aici văd eu pe cineva care are un ideal în minte și ca și cum nu vrea să vorbească despre acel lucru. Nu vrea să acționeze în direcția respectivă. Poate pentru unii, da, putem să discutăm și despre un personaj care e mai sensibil din fire. Da? Pentru unii poate să fie și un fel de compromis, da, pe care îl faceți. Hai să vedem ermitul. Avem așa, diavolul 3 de cupe. O legătură cu zodia Capricorn. Aici ce mai văd eu în curând e faptul că poți să ai parte de o bucurie, doar că e o bucurie pe care parcă vrei să o ții pentru tine. Poate să fie o bucurie legată de bani, legată de ideea de control. Poate să fie și un moment în care zici gata, îmi ies lucrurile, reușesc să ajung în punctul respectiv. Pentru unii văd și o veste bună care, nu știu, v-am zis, parcă ține de bani sau ține de o pasiune foarte mare. Dar pentru alții parcă e un moment aici în care simțiți nevoia să vă odihniți, simțiți nevoia să dați un pas în spate, simțiți nevoia să vă relaxați ceva mai mult. Pajul de bâte. Simt aici că e ca și cum calci pe nisipuri mișcătoare, pentru că totuși este vorba despre o nouă activitate sau este vorba despre un nou început. Pentru unii vedeți că poate să apară și dragostea la muncă, dar pentru alții, dacă așteptați de mult timp o veste, să știți că aceasta vine în viitorul foarte, foarte apropiat. E o veste bună, e o veste care vă oferă energie, care vă oferă încredere. Surpriza, 8 de bâte și 6 de monede. Surpriza are legătură cu un e-mail, un mesaj, un apel telefonic. E ceva legat de bani. Bani pe care îi primești, bani pe care îi dai. Dar pentru unii e ca și cum se rezolvă ceva extrem de rapid. Da? Parcă cineva te sună și vrea să-ți înapoieze o datorie. Sau poate să însemne și o persoană care e foarte grăbită, e foarte agitată. Hai să vedem surpriza. 8 de bâte. 5 de cupe. O persoană care îți spune rapid despre o durere pe care o are, despre o problemă. Uite, e cineva căruia îi pare rău în legătură cu ceva anume. O persoană care regretă. Avem împăratul, o conexiune cu zodia berbec, dar poate să fie și o veste de la un personaj important din viața ta. Cum ar fi un părinte, un șef, un prieten, o rudă importantă. Cineva care are niște regrete. Ia să vedem 6 de monede. Da, s-au întors 3 cărți. Asta mă uit acum. Regele de monede, 8 de spade, 6 de spade. O legătură și cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci poate surpriza în legătură cu un personaj care are o obsesie, care are un blocaj. E un blocaj legat de bani sau e un blocaj care ține de un drum. E ca și cum cineva e blocat să ajungă la tine.
Au mai ieșit două cărți, Puterea și Nebunul, o legătură cu zodia Leu, zodia Vărsătură. Deci aici surpriza are legătură cu cineva care se luptă, cineva care se revoltă, cineva care are o problemă, da? Și te sună și te întreabă cum poți să rezolvi sau uite în ce situație sunt. 6 de monede, Regina de cupe. Deci, din nou, e ceva legat de un cadou, de bani sau e ceva legat de a fi echilibrat, da? Poate omul ăsta are o problemă aici și nu poate să se echilibreze. Da, am mai cerut o carte pentru surpriză și mi-a ieșit faetonul, da? Surpriza are legătură cu un drum pe care cineva vrea să-l facă către tine sau poate tu, da, vei face acest drum și la acest drum ai parte de o bucurie. Totuși avem un cavaler de cupe, da, care vine aici cu o veste, vine cu o invitație de dragoste. Hai să vedem ce zice acest tarot în legătură cu surpriza, că sunt niște vești fulgeri care apar. Niște bârfe și o scrisoare. Cineva care e dornic să-ți spună niște bârfe, să-ți spună niște vești, da, pe care le așteaptă. Avem căsătorie, o femeie brunetă, o femeie blondă, militarul. Poate e vorba de două prieteni, sau poate e vorba de două vești pe care le aștepți. Mai vreau o carte. Care-i surpriza aici? Persoană, uite, tandră, iubitoare și avem mulți bani. Poate să fie cineva care regretă că nu a colaborat cu tine sau cineva care regretă că nu te-a luat să lucrezi acolo sau cineva care regretă în legătură cu o sumă de bani sau în legătură cu ceva ce a făcut. Pentru că, uite, e cineva care vine aici cu succes, cu un cadou, cu ceva important ce ți oferă. Consultantul avem, da? Cineva care poate vrea să se consulte cu tine. Mai vreau o carte. Avem văduva. Da? Deci poate să fie ceva legat fie de o femeie matură, fie are legătură cu o firmă veche, o instituție, ceva important. No. Hai să vedem acum ce zice oracolul. Gelozie, bârfe, avem pisica și iubire sau o nouă iubire. Surpriza are legătură cu o persoană geloasă. Da? E o persoană ciudată. Gelozie și avem bani, abundență, noroc și schimbare. Da? E o veste aici pe care o primești în legătură cu banii posibil, da? Sau în legătură cu partea materială. Eu așa simt să vă transmit. Avem cooperare, da? Colaborare, avem delfini, deci cineva care vrea să vă împrieteniți, cineva care vrea să se apropie mai mult de voi. Da? Și avem așa, sarcină, teamă, bărbat matur. Și avem și un inamic. Da? E cineva care e cu ochii pe tine. Sau poate persoana asta are probleme cu cineva. Mai vreau o carte. Da, deci surpriza, repet, avem un cerb aici, da? O persoană excentrică, o persoană sau cineva care acceptă. Poate surpriza, așa cum am zis, are legătură cu un proiect important, cu ceva mare, dar pentru alții este clar vorba aici despre o persoană puternică și avem un mesaj surpriză. Eu cred că, nu știu, e cineva căruia îi pare rău și schimbă ceva pe ultima 100 de metri. Hai să vedem ce zice și tarotul Lenormand în toată povestea asta. Avem copilul și furtuna.
persoană mai copilăroasă din fire sau cineva care are probleme cu un copil, cineva care are probleme cu ceva nou. Și avem un drum. Mai vreau o carte. Vești, comunicare și avem drumul. Deci poate cineva care îți dă o vestă trăsnetă în legătură cu un drum. Fie că trebuie să facă un drum, fie persoana asta vrea să vină către tine sau cineva care are probleme la drum, mai poate să fie. Cartea Șoarecii și Ursul. Da, uite, cineva care are probleme cu studiile, cu un examen, cu acte, cu ceva anume. Și uite, parcă e un personaj care e gata să se sacrifice, e gata să sufere. Ia să vedem ce zice oracolul ăsta. Fata cu șarpele, da? Deci o persoană narcisistă. E o persoană ciudată aici pe care eu o văd. Și avem călătorie, progresie, da? Poate chiar drum. Și e un eveniment aici care se repetă. Da? Deci e o situație în care ești pus, o situație care se repetă. Și e ca un cuțit înfipt în spate. Alegeri sănătoase, a face alegeri sănătoase în dragoste și în viață, a se iubi pe sine, a fi fericit singur, pe de o parte, și pe de altă parte avem așa că nu e suficient. Cineva care e frustrat într-o relație, cineva care nu are încredere, e o persoană căruia este teamă și care se sabotează. Da. Mie tot mi se repetă mesajul ăsta că e ca și cum se reia o discuție, se reia o situație. Hai să vedem ce zice acest tarot. Avem văduvul și o problemă. Deci aici eu cred că surpriza are legătură cu o problemă mare pe care o are un bărbat important din viața ta. Fie este vorba despre cineva din familie, fie este vorba despre un prieten, fie este vorba despre un coleg. E un personaj care are probleme foarte mari aici. Și asta e surpriza. Dar e ceva ce se întâmplă brusc. Mai vreau o carte. Falsitate și constanță. Poate să fie și că, nu știu, cineva aici tot a mințit, da? Și acum nu-i mai merg lucrurile. Pierdere, bărbat. Da? Deci un bărbat și o pierdere. Da, eu cred că surpriza are legătură, așa cum am zis, cu cineva din jurul tău, cineva apropiat, care, repet, are niște probleme foarte mari și vei afla de ele. E o persoană prinsă la colț, efectiv. E prinsă la colț din toate direcțiile această persoană. Și uite, o surpriză legată de o întâlnire. Dar ce mai văd eu aici? Care legătură avem bani, casă și gelozie. Deci surpriza are legătură și cu o persoană geloasă. Poate e cineva care descoperă că a fost trădat, mințit, furat și acum persoana asta răbufnește. Hai să vedem ce spune oracolul șamanic în încheiere.
Wow! Avem moartea și dualitatea. Deci eu cred că surpriza are legătură cu faptul că se închide o perioadă duală, da? Sau cineva care era dual, nu știu, juca, nu știu, era cu două proiecte în același timp, lucra în două lucruri în același timp. E ceva legat de dualitate și treaba asta se închide, da? Pentru că văd aici foarte multă creștere. Surpriza, uite, avem reuniunea sufletelor și creștere. Da? Poate surpriza are legătură chiar cu această întâlnire. Întâlnirea poate să fie fizică sau online. Da? Și avem abundență. Și e ceva legat de bani. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.